Bună ziua, mă numesc Angela Cheiulia și vom continua să discutăm despre aplicația Microsoft PowerPoint, filme și sunete în prezentări. În lecția de astăzi vom învăța să introducem un fișier audio sau video într-o prezentare, să examinăm melodia sau filmul înainte de derularea efectivă, să ajustăm sau să derulăm melodia sau filmul. Introducerea unui fișier audio sau a unui fișier audio-video, film sau videoclip, într-o prezentare se realizează astfel. Din fila Insert, din grupul Media, se selectează din secțiunea Video opțiunea Video from File dacă dorim să inserăm un fișier audio sau din Audio opțiunea Audio from File dacă dorim să inserăm un fișier audio-video. Apoi se selectează filmul sau melodia dorită și se apasă butonul Insert. În slide-ul nostru o să apară pentru sunet o pictogramă de forma aceasta, iar pentru filme o pictogramă cu un ecran negru. Aceste pictograme pot fi mutate oriunde în folie cu ajutorul mouse-ului. Pentru a insera un fișier de tip video, atunci când selectăm opțiunea Video from File, în prezentarea noastră se activează bara de instrumente Video Tools, iar dacă inserăm un fișier audio cu Audio from File, de asemenea se va insera bara de instrumente Audio Tools. Examinarea unei melodii sau unui film înainte de derularea efectivă se realizează astfel. Se selectează pictograma corespunzătoare melodiei sau filmului din fila Playback, care se găsește în zona de butoane Video Tools. Din grupul Preview, Examinare, se selectează butonul Play, Redare. La fel și pentru un fișier audio. Din zona Playback, grupul Preview, butonul Play. Ajustarea melodiei sau filmului. Pentru a tăia o parte de la începutul sau sfârșitul unei melodii sau al unui film, procedăm astfel. Se selectează pictograma corespunzătoare melodiei sau filmului. Din fila Playback, din grupul Editing, Editare, selectăm Trim Video dacă dorim să ajustăm un fișier video sau Trim Movie. Se deplasează glisorul de la început sau cel de la sfârșit până în zona de unde se dorește sau de unde se începe sau se termină melodia. Se pot folosi și secțiunile Start Time sau End Time pentru fixarea timpului de la care să înceapă, respectiv la care să se termine melodia sau film. Apoi se selectează butonul OK. Pentru a estompa claritatea filmului la început sau la final, adică culoarea de la început sau de la sfârșit este scăzută în intensitate pentru un anumit timp. Vom proceda astfel. Se selectează pictograma corespunzătoare melodiei sau filmului, apoi din fila Playback, din grupul Editing, din secțiunea Fade Duration, durată de atenuare, precizăm timpul de estompare la sfârșit în Fade In și timpul de estompare la sfârșit Fade Out. Deci Fade In, timpul de estompare la început și Fade Out pentru estompare la sfârșit. Derularea melodiei sau a filmului. Se selectează pictograma corespunzătoare melodiei sau filmului. Pentru a stabili volumul, procedăm astfel. Din fila Playback, din grupul Audio Options, dacă dorim să inserăm un fișier audio, să prelucrăm un fișier audio, sau din grupul Video Options, pentru un fișier video, alegem
volum. În această opțiune alegem nivelul dorit și anume low pentru minim, medium pentru nivel mediu, high pentru maxim și mute dacă vrem să nu avem sunet. Pentru redarea manuală, adică să efectuăm click cu mouse-ul când se dorește începerea fișierului audio sau video. Din fila Playback, din grupul Audio Options pentru fișiere audio și grupul Video Options pentru fișiere video, vom selecta în secțiunea Start, lăsăm opțiunea On Click. Și atunci, derularea fișierului va începe când vom face click cu mouse-ul. Pentru redarea automată, adică fișierul va fi redat automat când se derulează folia care îl include. Din fila Playback, din grupul Video Options pentru fișier video și Audio Options pentru fișier audio, din zona Start, din secțiunea Start, vom selecta opțiunea Automatically. Pentru a vedea fișierul video pe tot ecranul, din fila Playback, vom selecta din grupul Video Options, vom avea grijă să bifăm opțiunea Play Full Screen, redare pe tot ecranul. Pentru a ascunde fișierul video până la redare, din același grup de butoane, Video Options, va trebui să bifăm opțiunea Hide While Not Playing, ascundere cât timp nu rulează. În acest caz, este necesar să se aplice o animație pentru fișier. Pentru a reda melodia sau filmul pe parcursul întregii prezentări, adică aceasta se va repeta până la terminarea prezentării sau până la oprirea acesteia. În acest caz, din fila Playback, din grupul Video Options, va trebui să bifăm Loop Until Stopped, adică în buclă până la oprire, dacă este vorba despre un fișier video. Iar pentru un fișier audio, din secțiunea Start, vom selecta Play Across Slides. Pentru a derula la început un film după redare, vom selecta din fila Playback, grupul Video Options, va trebui să bifăm opțiunea Rewind After Playing. Pentru a afișa controlele audio sau video în timpul derulării unei prezentări, din fila Slideshow, din grupul Setup, se bifează opțiunea Show Media Controls. Aceasta a fost lecția de astăzi. Ne vedem data viitoare.